Tată Ceresc Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pentru tine ne ești și pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dădătorule de viață, vino și te sălășulește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule în sufletele noastre. Amin. Și a Sfântului Duh. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășun verzi și mă duce la ape de odihnă. Mă înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte, din pricina numelui Său. Chiar dacă ar fi să umblu prin vara umbrei morții, nu mă tem de niciun rău că Tu ești cu mine. Toiagul și nuiaua Ta mă mângâie. Tu îmi întinzi masă în fața potrivnicilor mei, îmi ungi capul cu un de lemn și paharul meu este plin de dăr peste el. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Amin. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, venim, Doamne, înaintea Ta, la ceasul rugăciunii, Doamne, în acest loc, împreună cu frații, Doamne, și cu surorile noastre, cu care ne-ai înfrățit în lucrarea Ta, Doamne, venim înaintea Ta, Doamne, și cerem, Doamne, binecuvântarea Ta, Doamne, peste acest loc. Chemăm, Doamne, ca Tu să vii în acest loc, Doamne, și să mângâi, Doamne, să tămăduiești, să ungi, să dai apă, Doamne, inimilor însetate de Tine, Doamne, inimilor care tânjesc după Tine, Doamne, și după mângâiere, Doamne, după alinare, după îmbărbătare, după care toți de aici, Doamne, venim, Doamne, venim, Doamne, și îți mulțumim în numele Domnului Iisus pentru că ne-ai mai rânduit, Doamne, încă un prilej de adunare, Doamne, ne-ai mai rânduit, Doamne, să ne aduci, Doamne, și să ne vorbești Tu, Doamne, din cuvântul Tău. Te rugăm, Tată Sfânt din ceruri, să ne speli, Doamne, să ne cureți, Doamne, prin sângele Tău, de tot ceea ce am greșit, Doamne, și a fost nepotrivit, Doamne, și în săptămâna care a trecut, Doamne, venim la Tine și ne cerem iertare, Doamne, și dorim, Doamne, ca Tu să ne îndrumi, Doamne, și pe mai departe, Doamne. Suntem ca niște copilași care avem nevoie de Tine zi de zi, Doamne. Te rugăm, Tată Sfânt din ceruri, să ne iei de mână în fiecare zi, Doamne, să ne înveți Tu, Doamne, și să ne duci Tu pe mai departe, Doamne, căci fără de Tine, Doamne, noi greșim, Doamne, și nu știm ce să facem. Te chemăm pe Tine, Tată Sfânt, în locul acesta, Doamne, coboară Tu, Doamne, prin Duhul Tău cel Sfânt și dă cuvânt de îmbărbătare, Doamne, dă cuvânt de mângâiere. Te rugăm, Tată Sfânt din ceruri, să ne vorbești prin poezii, prin cântări și să plecăm de aici, Doamne, îmbărbătați și cu o nădejde, Doamne, care nu se clatină, Doamne. Venim înaintea Ta, Doamne, și cerem să mângâi Tu ceea ce este durere, Doamne, să, Doamne, să Te atingi de tot ceea ce este bolnav în trupul Tău, Doamne, al bisericii, Doamne. Te rugăm să Te atingi de fiecare mădular, Doamne. Tu știi pe fiecare după numele Lui, Doamne, după nevoia Lui și după suferința Lui. Te rugăm, Doamne, să Te atingi, Doamne, să tămăduiești, Doamne, și să cureți, Doamne, să sfințești pentru împărăția Ta, Doamne. Te rugăm pentru cei bătrâni, Doamne, să ai grijă de ei. Te rugăm pentru cei tineri și pentru copii. Să ai grijă de fiecare în parte, Doamne, să îi păzești pe fiecare, Doamne, pentru familiile noastre, pentru frații noștri cu familiile lor, Doamne. Te rugăm, Doamne, ca Tu
să trimiți Duhul Tău cel Sfânt și să le fie pavză și ocrotire și scut, Doamne, în această lume, Doamne, în care ne-ai lăsat să ne ducem mântuirea până la capăt. Te rugăm, Tată Sfânt, rămâi cu noi, Doamne, vino și întărește-ne și vorbește-ne, căci numai Tu ești vrednic de toată cinstea, slava și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Amin.